Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire în cadrul căreia vreau să văd care este situația în care te afli, care este blocajul, care e rezolvarea, ce urmează să se întâmple, rezultatul final, dar și surpriza. Poți să te gândești la ceva anume sau pur și simplu poți să lași tarotul să-ți transmită mesaje. Hai să vedem. Ok, a început citirea. Spânzuratul 10 de spade, Marea Preoteasă. Un blocaj aici, da? E un blocaj prin care treci. Poate să fie și un moment în care, uite, ai pus punct la ceva, ai ieșit dintr-o situație complicată. Mai poate să însemne, uite aici, o legătură cu zodia Pești. Deci poate să fie și un moment în care tu începi să vezi lucrurile diferit. E ca și cum universul te atenționează să iei o pauză și să încerci pe cât posibil să găsești altfel de soluții. Mai văd o persoană aici care se sacrifică atât din punct de vedere financiar, cât și din punct de vedere emoțional. Dar pe unii parcă vă văd aici într-o perioadă de pauză. Da? Mai poate să fie, uite, că în momentul de față ceva se mișcă foarte greu. Se mișcă greu, dar se mișcă sigur. Da? E ca și cum un proiect funcționează greu, dar ai o siguranță. De asemenea, ce văd aici este că o prietenie începe să aibă un rol foarte important în viața ta. Dar pentru unii mai văd că poate aveți un coleg la muncă sau o persoană care vă este alături și care poate să treacă printr-un moment puțin complicat. Da? Ceva este încetinit. Asta e foarte, foarte clar. Însă, mai văd că și tu ești într-un moment în care începi să-ți dai seama că totuși lucrurile astea se întâmplă cu un rost. Și anume, e nevoie să iei lucrurile încet și sigur, pentru că astfel îți poți crea o bază stabilă. Chiar și într-o relație și într-un proiect. Poate să fie aici și o veste pe care o aștepți și care are legătură cu bani. Apoi avem aici 5 de cupe. Problema este că cineva tot se uită spre trecut, cineva are niște regrete, iar cărțile astea de până acum spun să iei lucrurile ca atare, să iei lucrurile fix așa cum sunt. Hai să vedem ce zice și tarotul ăsta. Care e problema? O persoană aici supărată, tristă, fără speranțe, cineva care nu poate să treacă peste o situație din trecut. Ia uite, pentru un inamic. Și avem părere de rău, disperare. Deci problema este că fie tu te uiți spre un inamic sau spre o persoană care nu-ți place și aici nu e ok, că îți consume energia fix aiurea. Pentru alții are legătură cu cineva care se uită aici doar spre partea goală a paharului. Cineva aici care are niște probleme, fie de sănătate, fie probleme cu legea, poate să fie și o persoană mai geloasă din fire. Na, poate tu ar trebui să te bucuri în primul rând de ceea ce ai în jurul tău și apoi, da, să vezi cumva și unde e problema, o elimini și o lași în pace. Văd aici o persoană intelectuală, parcă e o persoană care gândește prea mult. Sau o persoană care are un anumit statut din punct de vedere profesional, oficial, însă din punct de vedere personal lucrurile sunt destul de sensibile, aș zice eu. Na, parcă e cineva căruia îi merge bine profesional, dar personal ceva nu se leagă. Hai să vedem soluția. Soluția e 6 de monede. Deci soluția e fie să-ți împarți banii mai bine. Asta dacă sunt probleme financiare, cumva să-ți cântărești mai bine cheltuielile. Dar soluția poate să vină și printr-un cadou și prin atenția pe care tu o oferi, poate persoanelor din jur, persoane iubite. 6 de monede, să știi că poate să însemne și faptul că soluția poate să țină și de faptul că ar trebui să te comporți cumva într-un mod egal, să împarți în mod egal.
Ce urmează? Steaua și lumea. Foarte frumos. O legătură aici cu zodia Vărsător. Mai avem Taur, Leu, Scorpion. În curând, văd aici totuși că această problemă se rezolvă și apare o soluție absolut fantastică. Pentru unii este vorba despre o eliberare, da? Despre o bucurie. Poate să fie vorba și despre o noutate plăcută care apare, dar și despre un succes extraordinar de mare. Hai să vedem și cu soluția asta cu 6 de monede. Avem un cadou. Soluția e un cadou. Poate trebuie să-ți faci un cadou, să te iubești mai mult. Uite, să-ți faci lucruri pentru tine, să nu mai aștepți, da, să-ți facă ceilalți. Să nu plătești pe cineva să facă, să-ți faci tu. Că altă energie ai. Gânduri, bărbatul, suspin și copil. Văd aici un bărbat care se gândește foarte mult. Fie la o problemă legată de un copil, fie este vorba despre o persoană care își dorește aici un nou început. Da? Soluția la toată problema asta, să știi că poate să vină printr-un bărbat, în urma unui cadou pe care ți-l face sau în urma unui gest, da, pe care îl face către tine. Hai să vedem ce e cu steaua, ce vrea să zică. Avem părere de rău, eliberare și bani. Deci e ca și cum, uite, urmează aici să te eliberezi de această părere de rău și să te concentrezi mai mult pe tine, pe stabilitatea ta, poate din punct de vedere material. Afli un adevăr, afli o veste. Și avem aici iubire și doctor. Deci eu cred aici că tu reușești să te vindeci sau reușești să finalizezi ceva legat de zona medicală, legat de sufletul tău. Unii poate auziți de un sfârșit care apare. Cineva primește o veste bună și s-a eliberat de ceva ciudat, de ceva complicat. Uite, ai și o surpriză aici de la o femeie tânără. În final, avem luna și 2 de cupe. E o întâlnire la o vreme de seară, dar și foarte multă confuzie într-o relație de cuplu. Ce mai văd aici este un cuplu din jurul tău care poate avea probleme, dar poate să însemne și un moment de confuzie într-o relație. Pentru unii văd și o legătură cu zodia Pești. Poate să fie și o relație ascunsă pentru unii. Uite, văd o femeie matură, da? O femeie matură care fie are niște probleme de sănătate, fie este vorba despre o relație veche aici, care deja e bolnăvicioasă relația asta, deja nu mai este ok. Poate afli de această femeie care are o problemă. Și avem scrisoare și prietenie. Poate cineva, da, care apare în viața ta, în casa ta sau te întâlnești cu persoana aceasta și îți poate da o veste legată de această femeie. Sau poate să fie vorba despre un sfat pe care îl primești de la un prieten. Cineva care îți cere prietenia, mai poate să fie. Cineva care are nevoie de sfatul tău, cineva care are nevoie de consolare, de ghidare, de vorbe bune. Pentru că este clar aici cineva care se află într-un moment de confuzie, se află într-un moment ciudat. Văd aici pe cineva care are o speranță foarte mare sau care îți propune ceva, îți promite ceva. Hai să vedem surpriza. Surpriza e regele de spade. O legătură pentru unii cu o zodie de aer. Gemeni, balanță, vărsător. Surpriza vine de la o persoană foarte rațională,
foarte sigură pe ea. Este cineva care are totul foarte bine pus la punct, are un program foarte bine pus la punct. Pentru bărbați poate să fie și un inamic, să știți. Sau surpriza poate să vină de la o instituție publică. Avem îndrăgostitul și femeia tânără. Ia uite. Omul ăsta, nu știu, te poate ajuta în relația de cuplu cu un sfat? Sau dacă ești femeie, e cineva aici care își face niște planuri în legătură cu tine, niște strategii aici, încearcă să te convingă de un anumit lucru. Parcă e cineva care vine și vă organizează. Poate un prieten, mai văd aici, care îți poate face cunoștință cu cineva. Avem servicii. Cineva care îți propune un anumit lucru. Și avem călătorie și succes. Sau o persoană căreia îi place să călătorească. Surpriza vine de la acest rege de spade, care îți poate face o propunere legată de o călătorie. Și propunerea asta văd că ție ți aduce bucurie. Hai să vedem în continuare. Avem aici lacrimi și piedici. Te dorește cineva, drum lung și bărbat matur, bărbat în vârstă. Clar, uite, cineva care e înlăcrimat, cineva care are niște blocaje, văd aici. Și văd, te dorește cineva și cineva care te dorește pe un termen mai lung sau cineva care își dorește un drum cu tine. Își dorește să meargă poate într-o vacanță cu tine. Hai să vedem surpriza. Surpriza vine de la o persoană plăcută, bani mulți și noroc. Un noroc pe care îl ai aici foarte mare printr-o persoană dragă ție, printr-o persoană plăcută. Poate e cineva care îți vine în casă pe neașteptate sau poate este o surpriză, așa cum am zis, care ține și de o instituție, de o firmă, de ceva. Uite, e cu bucurie. Și o veste despre un final. Da? Finalul ăsta e cu realizarea dorințelor. Deci e ceva ce tu vrei să finalizezi, ceva ce tu vrei să închizi. E cineva care vrea să te ia prin învăluire ca să-ți dea vestea asta. Hai să vedem ce zice și acest tarot. Avem un bărbat și o veste de final, cu boală și cu pierdere. Da? Uite, cineva care îți poate spune că a rezolvat ceva legat de o problemă de sănătate. Cineva care trece printr-o închidere, printr-o pierdere. Inamic, mesaje, ceartă. Eu cred aici că tu ai pe cineva în jurul tău care are niște probleme. Și omul ăsta vine către tine să-ți ceară un sfat sau poate afli despre aceste probleme și nu știi cum să faci. Este o hotărâre aici, uite, care ține și de plăcere și de iubire. Cumva eu cred că omul ăsta e pus în fața faptului împlinit și atunci trebuie să ia o hotărâre aici. Hai să vedem ce zice și acest oracol.
Bun. Ci se cere să găsești un echilibru între spiritualitate și partea practică. Ajustările sunt bune. Tu ești suficient. Dar oracolul spune că tu ai nevoie de un plan practic. Poate chiar în situația aceasta cineva te ajută să găsești un plan practic, da? Sau să-ți faci un plan practic. E ceva ce te scoate oarecum din zona de confort. Totuși, uite, oracolul zice că ești foarte aproape să-ți atingi scopul. Hai să vedem ce zice și oracolul. Au ieșit mesaje bonus. Avem așa, în viitor, eliberare, roșcat, roșcată, inițiala R, cifra 5, acum. Eu simt aici foarte mult foc, simt că ceva se rezolvă foarte rapid. Elementul aer cu mesajul noutăți plăcute, vindecare, asteroidul Chiron. Deci cineva, uite, îți poate da niște vești, așa cum ți-am zis eu, legate de o vindecare a cuiva. Deci cineva care se vindecă. Inițiala Z până aici. Deci e un sfârșit, clar. Ceartă, inițiala J. Inițiala P cu mesajul piedici. Iar ultimul mesaj, penultimul, scuze, e spirit, libertate. Inițiala V cu mesajul victorie. Eu cred că e clar aici. E ca și cum cineva îți dă un sfat, cum că a rezolvat ceva legat de o vindecare. Sau a rezolvat ceva legat de a repara. Deci poate a reparat ceva, a vindecat ceva, a rezolvat ceva. Doar că aici apare o ceartă în legătură cu niște piedici. Și atunci e cineva aici care se eliberează brusc, care zice gata, vreau libertate, vreau victorie. Sau poate are legătură cu niște piedici care au fost, cu o situație complicată și care văd eu că se duce. Nu o să mai fie. Dar e posibil să mai fie aici niște discuții, deci nu e așa peste noapte. Mai avem așa, bani puțini și supărare, luna ianuarie, cifra 1, zodia Capricorn, zodia Vărsător, planeta Jupiter, da, marele noroc. Da, deci e un răspuns pozitiv, da. Inițiala D, direct. Eu cred că cineva are un noroc mare așa și deodată, așa cum am zis, primește un răspuns pozitiv, rezolvă ceva ca prin magie. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.